Era mai ieftin să mergi cu mașina decât să ai două abonamente de transport în comun. Și mi-au furat mașina. Aici s-a descoperit insulina. Noi când am venit din România, noi învățasem că Paulescu a descoperit. Te face pe tine ca avem și oamenii străzii, drogați. Aveți și steagul României? Da, steagul special, mare. Putem spune că magazinele aici sunt deschise duminica datorită unui român? Puțin mai încolo devine foarte sărac și oameni care sunt drogați. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit în Canada, bine ați revenit în Toronto. În vlogul de astăzi continuăm aventura, explorăm orașul. Dacă în prima parte, în primul vlog am explorat centrul orașului, de această dată vom merge către nord, către periferie, mai bine zis. Văd că și aici se lucrează, mă îndrept către metrou. S-a înnorat brusc și picură, sper să nu vină ploaia, sper ca vremea să fie de partea noastră. Da, o să ne întâlnim cu români, așa cum v-am obișnuit în ultima perioadă. Din când în când mai facem și vloguri cu români care sunt stabiliți în țările pe care le vizitez, pentru că ei știu mai bine cum stau lucrurile, pentru că trăiesc aici, așa că o să fie foarte, foarte interesant. Ni s-au promis lucruri interesante, haideți să le spunem interesante, rămâne de văzut pe parcurs, așa că am o rugăminte la cei care încă nu s-au abonat la acest canal de YouTube să apese butonul subscribe pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută, iar pe voi ceilalți vă rog să dați un like și ca de obicei să vă lăsați părerile în comentarii. Prieteni, întrerup vlogul pentru că vreau să vă vorbesc câteva secunde despre sponsorul de astăzi, și anume Go2Ride Sharing, o aplicație românească gratuită care poate fi foarte utilă în această perioadă. Știu că mulți dintre voi începeți din nou cursurile, vă mutați în orașe noi, vă întoarceți din străinătate, iar drumurile pot fi scumpe și complicate, mai ales dacă studiezi în altă țară, pleci la muncă în străinătate sau, de ce nu, te întorci din vacanță. Go2Ride Sharing te ajută să găsești colegi care merg pe aceeași rută și împărțiți costurile, sau dacă ai mașină poți publica tu cursa și recuperezi din bani. Totul simplu, gratuit, direct în aplicație. O poți folosi și dacă ești persoană fizică, nu ai nevoie de autorizație, iar dacă ești firmă de transport, există opțiune separată unde îți încarci licența. Și mai e ceva important, Go2 are și funcție SOS foarte utilă dacă rămâi în drum, indiferent că ești cu bicicleta, cu scuterul, cu mașina sau chiar camionul, poți cere ajutor direct comunității. Mi se pare o aplicație care aduce oamenii împreună și oferă alternativă inteligentă, mai ales în perioadele aglomerate. Dacă vreți să economisiți bani, să cunoașteți oameni noi, să călătoriți mai eficient, dați o șansă acestei aplicații. O să vă las linkul în descriere pentru a o descărca chiar acum gratuit, iar noi ne întoarcem la ale noastre. Acum va trebui să iau un metrou, cred, de aici. Îmi plac foarte mult aceste căsuțe, pe partea dreaptă se construiește. Orașul acesta este într-o continuă dezvoltare. Toate aceste căsuțe sunt din lemn, chiar dacă la exterior au cărămidă. Haideți să vedem în ce parte trebuie să o iau. Bună ziua! Scuzați, aici e... Cosmin, îmi pare bine. Lori. De aici începe cartierul iranian. Aici e foarte localizat, deci segmentat. Cartier iranian, cartier francez, cartier brazilian. Am înțeles că sunt foarte mulți străini. Am filmat și ieri, am fost în centru, prin centru, pe acolo și am discutat cu o doamnă. Și unul dintre cele mai mari centru de refugiați. Premierul de aici la început zicea că să le dea permisul de muncă cât mai repede ca să integreze, dar ăia de la federal le trebuie mai mult, la 2 ani. Stau pe aici prin parc, se mai plimbă pe străzi, unii se mai duc să învețe. Nu deranjează, adică turiștii locali nu fac rău. Eu, ca să fiu sinceră, în 2 ani de zile de când au venit, mai ales acum vin foarte mulți din Statele Unite, numai o dată, unul pur și simplu s-a expus, era desfăcat, și-a dat pantalonii jos și stătea acolo, dar pe mulți îi deranjează. Aici mai în spate sunt coreeni. Localnicii ce spun? Sunt de acord? Sunt împărțiți. Mulți nu prea vor. Deci, de exemplu, și pentru când aplici la medicină, asta e una dintre întrebări. Care e părerea ta dacă vrei să se construiască un așezământ în centru? Da. Și cum trebuie să răspunzi? Trebuie să zici că unii zic că nu sunt, pentru că sunt drogați. Putem să mergem mai încolo și vezi că se injectează. V-ați creat o Românie aici.
Da, ăla, știi, de la fetițele alea. Colecție de nisip din toată lumea. Pe unde ați fost? Ați luat din Pe fiecare unde loc? Am fost și oricare se duce, ne aduce. ne întreabă ce vrei, toți studenții, toți ăștia. Toți studenții avem din Dubai, avem din... Pe unde n-am fost? Una Wow. i-am zis să-mi aducă din Aruba. Qatar, Una ne-a zis să te aducă și mi-a adus 2 kg. Și atunci am început să le pictăm și să vezi să ales fiecare Da, da. bici cu din Și nisip din zona respectivă. Da. Este greu să ajungi în Canada în ziua de astăzi? Ca doctori, acum au dat o lege nouă, începând din 7 iulie, pot să se ducă în British Columbia, fără examene și fără emigrare, deci nu trebuie, Trebuie să aibă internship și internat și trebuie să aibă o rezidență 2 ani de internat sau rezidență și să fi lucrat pentru 3 ani de zile ca doctor de familie. câștigă așa doctorii de familie ca la jumătate de milion canadieni în dolari canadieni Pe an? și pe an și dacă sunt specialiști și pot să ajung la 1 milion pe an. Ceea ce cred că e foarte bine. E mult mai bine decât în Anglia și în Anglia trebuie să dai examen. Aici nu mai trebuie să dai Aici examen. încearcă să-i atragă, în special în provinciile din ăsta la Saskatchewan. Din ce în ce mai mulți români vin. Până acum nu prea veneam, că se duceau mai mult în Anglia. Și Am avut câteva cliente din România, toate s-au matched, așa se cheamă aici, matched into residency. Toate și-au înseamnă că au intrat la rezidențiat. una din Sibiu, 2 din Sibiu, o indiancă care a studiat la Iași, aia, vorbește și în românește indianca. Ce tare, da. Da, păi a venit la noi și a zis, hai să mă ajutați și pe mine, dar ne-a zis în românește. Dar aia, obviously, că era așa indiancă, da? Cu ce vă ocupați aici, că nu ne-a spus pe voi? Păi avem școală pentru studenți să se ducă la facultatea de medicină dentară, farmacie, de chiropractori, toate din astea și avem programe să aducem pe studenții care nu pot să intre aici pentru că în Canada, Cuba și Coreea de Nord sunt singurele țări din lume care nu au școli de medicină privată. Am înțeles. Deci E foarte, foarte greu să intre și atunci se duc, vin la noi și după aia ei merg la alte școli unde acceptă și apoi noi îi ajutăm să vină înapoi ca să practice în Statele Unite sau în Canada sau în Anglia. ce avem noi se cheamă StarMed, e ca un star, are multe diviziuni, toate e ca un hub, cum se cheamă asta, Medical School Summer Camp, tabără de vară pentru studenți care vor să, dacă vrea cineva să vină aici. Le dăm și viză ca să vă studieze Este dacă și apoi vor. în Canada, dacă studiezi, sunt niște programe, de exemplu, faci personal support worker. Vreau să zic să scuze lumea dacă vorbim cu terminologie englezească, că așa vorbesc și nu mai știm exact cum a fost terminologia, cum e terminologia sau dacă e vreun echivalent. Poate ar fi infirmieră în România, școală de infirmiere și aici ei direct, dacă poți să faci programul nostru și după aia faci asta și atunci îți dă foarte ușor să rămâi aici în Canada. Și sunt și alte programe de master și mulți români, da, foarte mulți români aici au venit prin anii 90, aș zice, mulți cu cibernetică, cu informatică, pe computere. Acum, mai recent, au început să mai vină din Anglia, că acolo îi plătește pe doctori foarte puțin. Îi plătește salariile mai mici față cam de la ce? 100.000 de lire, de cel puțin de 4 ori mai puțin. Da. Și lucrează foarte mult, că sistemul e sub presiune, că aici e sistem universal. Toți sunt la fel, de nu e competiție. Înainte, orașele din Toronto erau separate. Ăsta era orașul cel mai curat și cel mai liniștit. Foarte mulți din Africa de Sud, după ce n-a mai fost apartheid și au venit aici în Canada, s-au stabilit în zona asta și totul era foarte puțin diferit de restul Torontului, unde, de exemplu, se lua gunoiul de 2 ori pe săptămână. A devenit, apoi orașele astea au început să se amalgameze și a devenit Toronto, marele Toronto. Înainte fiecare oraș avea sistemul lor separat și aici o să mergem la primăria. Primarul ăsta a făcut multe pentru Toronto și i-au numit plața asta
Mel Lassman. Era foarte plin de viață așa și... Iar cel care, builderul care a care a construit construit? toate zgrienorii ăștia, deci ăsta a venit din Polonia cu $5, povestea emigrantului de succes și a început de la zero să pună în construcții ca mulți alții Și el a construit toate astea, foarte multe după aici și apoi a făcut ca ultima lui clădire pe care a construit-o, e un centru care se numește Hulmark. acolo avem noi sediu. Are o statuie, aia ca un fel de muzeul lui, de shrine-ul lui, cele mai multe clădiri aici. E ca în China, pe 3 linii de blocuri care nu prea se întâlnește pe aici în Toronto. Vezi, sunt și în spate. Deci nu sunt zgrienori numai pe strada principală, sunt pe 3 linii. Asta e zona mai mult chinezească acum. Și coreeni și iranieni. Tavazo, asta e dried fruits. Fiecare își aduc ce e specific pentru ei. Asta e cel mai faimos pentru persani. Fructe uscate, semințe, dulciuri. Și alternează chinezi sau coreeni și cu persani pe aici. Adică se vede și pe stradă că sunt majoritatea orientali. Asta aici e Mel Lassman Square. Aici sunt concerte, în fiecare săptămână. E un festival. Săptămâna trecută a fost din Hawaii, e și festivalul românesc și au sus în clădire un clopot care bate la o oră. Aici e centru unde se întâlnește lumea. Royal Bank, asta e făcută metalul, e adus de prin Transilvania. De la Reșița. Aici pe stânga. Da, l-am cunoscut pe un domn bătrân care făcea afacerea să aducă metalul. Acolo e o clădire foarte interesantă, se numește Blocul de Smarald. Și dacă te uiți sus, ca beriliu, cum se desface piatra prețioasă. Sus, așa la un unghi. Foarte scump să te duci să locuiești acolo. E foarte interesant cum e făcut. Să se împartă. Da, arată foarte frumos, mai ales partea de sus. Da. Toate condominiurile sunt făcute două. Ăsta este unde avem noi Hulmark Center. Ăsta e ăla builderul care a făcut mulți dintre zgrienorii ăștia. El a făcut sistemul ăsta pe aici, că înainte erau numai case de la mici. La etajul 5 la acolo etajul 5 e stadiul la StarMed, la sediul nostru. Coreenii fac foarte multe operații estetice și iranienii. Poate că marea majoritate a femeilor iraniene, persane, își fac cel puțin o cosmetică. Medică de nas, cel mai foarte popular, și injectări, e foarte, foarte popular. Vin și din străinătate să-și facă aici sau e scump? Nu. Să mai duc ăștia în alte țări. Se cheamă medicină turistică. Ei se duc în Turcia, se duc în Mexic, Republica Dominicană, se duc să-și facă operațiile astea care vor, dar n-au bani, că nu sunt acoperite de asigurare, am înțeles. Nu, că astea sunt așa de elective, estetice, să arăți. Da. Banca asta o să aibă un festival pentru sănătate mentală și toți o să ne voluntariem acolo, o să fie un maraton aici. Aici e foarte, foarte important să te voluntariezi. Toată lumea se voluntariază pentru toate lucrurile. Noi ne voluntariem pe vreo 50 de carități. E foarte important să fii voluntar, să faci muncă voluntară. Da, toată lumea face câte ceva pentru alții, fără să primești nimic. Uite, vezi, aici e ăsta faimos chirurg de plastic, surgeonul ăsta. Tot building-ul ăsta, acum toți doctorii să vină aici ca să îl ajută pe el. El le dă clienți și... Deci el, pentru că e faimos, clienții vin pentru el și atunci ei le dau la mâna a doua la ăștia care trăiesc din el, îi adună clienții și le dă lor să facă operația. Și atunci building-ul ăsta devine numai cu cosmetice și câțiva de ăștia dentiști. Era foarte, foarte greu, înainte de pandemie, era foarte greu să găsești, să-ți cumperi un oficiu. Acum, după pandemie, toată lumea lucrează de acasă, birourile nu mai sunt așa căutate, nu mai construiesc birouri, multe sunt goale. Sunt și multe companii care au dat faliment, care n-au putut să se adapteze. Aici se lucrează și aici o să construiască și o să dispară priveliștea. Vezi, totul aici e cu cosmetic surgery.
Canadian Aesthetic Congress. După aia aici e Aici se fac doar cursuri sau cursuri, Canadian Board of Aesthetic. Aici îi face pe ei să dă certificate. Aici e translație de la... Așa asta suntem noi. Da. Aici avem clase în care îi învățăm pe doctori cum să pregătească pentru examenele de licență. Și avem doctori din toată lumea. Avem câte un steag pentru fiecare. Aveți și steagul României? Da, avem pe, uite, și de la mare, așa a făcut. Aveți și aici. Da, asta special, steagul special, mare. Și avem din toată lumea, avem studenți din 120 de țări. Din toate țările ați avut studenți. Da, și avem și din România. Și astea sunt școlile din Caribbeans, care studenții noștri se duc și la ele. Acolo sunt niște success stories. Aici sunt examenele practice, unde îi învățăm cum să facă examenele cu sistemul canadian. Aici au tot felul de astea. Și aici sunt câteva dintre studenții noștri. Din toată lumea. Din toată lumea, da. Din Bangladesh, pe aici sunt stress balls-uri, colecție de stres de la fiecare facultate de medicină, de veterinari, uite ăștia așa, toate facultățile care sunt partenere cu programul nostru. Da. Cu sora. Da. E bine că v-ați îmbrăcat diferit. Ne-au îmbrăcat așa pentru că e de la York University, unde am făcut noi doctoratul și culorile la York sunt roșu și alb. Asta e revista de 50 de ani de la York University. Au ales 50 de oameni ca să reprezinte universitatea și ne-au ales pe noi și ne-au pus la mijlocul broșurii. Toată lumea se uite acolo. Și aici avem școala, adică camera unde îi pregătim pe studenți. Asta e un premiu care sorul meu a luat și eu am luat pentru cea mai frumoasă poză într-o competiție. E singura structură în 50 de ani care a fost descoperită nou. Am descoperit-o eu și cu sora mea la University of Toronto acolo. Da, este foarte mult de învățat aici. Foarte multe... Dar ce e mai important e că sunt aici oameni din toată lumea și aici avem, vorbeam de carități, aici sunt diferite carități care le suportăm. Care studenții trebuie să se ducă să voluntarieze și fiecare este cu copii de spitalul ăsta, donație de organe, asta e pentru cancer, asta este pentru breast cancer și aici în Canada toată lumea, asta e să doneze blood, în toată lumea trebuie să facă asta. Am făcut o pictură, noi am făcut-o de ziua inimii aici, asta ne-a dat o medalie, că i-am ajutat de 30 de ani, ajutăm pe doctor să se integreze în Canada. Nu știu dacă aș reuși să învăț atâtea lucruri, dar n-aș reuși să fiu ei doctor. Învață, trebuie să învețe, trebuie să facă ceva. Ne spunea o chestie foarte interesantă, bine, acum glumim, că e o problemă reală cu hoții aici. Deci nouă ne-au furat mașina, ne făceam doctoratul la York, aveam mașină, că era mai ieftin să mergi cu mașină decât să ai două abonamente de transport în comun. Da. Și cu parking-ul și totul. Și a venit papa în vizită aici și toată poliția era adunată într-un parc lângă universitate, unde era papa, ca nu cumva că fusese niște atentate, nu știu ce. Unul dintre colegi de-al nostru vine și zice: mi-am rupt piciorul și m-am dus să-mi iau mașina să mă duc la spital, că nu mai veneau nici ambulanța, nici nimic, și mi-au furat mașina. Și noi zicem: păi nu-i nimic, hai că te luăm noi cu mașina noastră. Și ne ducem în parcare și mașina a dispărută. 8 mașini numai din lotul nostru. Și nu s-a rezolvat nimic? Pe lui a găsit-o că era o de asta de mâna a treia, a abandonat-o pe undeva. Pe a noastră era Toyota. Și au luat-o și au distrus-o și au făcut piese de... Pentru piese de schimb. Pentru piese de schimb și niciodată nu s-a mai găsit. Și apoi am căutat și am zis care este mașina aceea care este cel mai puțin furată. Și de atunci noi numai Mazda avem. Trebuie să desponsorizeze. Da. Numai Mazda. Facem reclamă, e mașină bună, în Canada nu fură nimeni. Deci nu fură, că probabil este greu să desfacă piesele sau nu știu absolut, dar Toyota este furată, bineînțeles toate mașinile astea de lux. Toyota foarte furată. Foarte furată. Da, o problemă reală. Și toată mafia a acționat când poliția a fost în parcul ăla. A fost ocupată cu altceva, da. Papa. Tot a fost organizat. În general,
general e safe, dar trebuie să fii atent și unde sunt anumite zone, sunt și... Ca peste tot, ca ai în nevoie de Europa precauție, să da. fure de la buzunare. Ăsta în North York-ul ăsta e safe. York University e într-o zonă foarte proastă. E foarte periculoasă zona. Aici e safe. Aici, cele mai mari, multe autostrăzi nu plătești ca în Statele Unite. Nu Deci le plătești, n-au Asta taxe. e gratuită. E una mai la nord care plătești, dar dacă nu o iei, toate celelalte nu trebuie să plătești niciunul. Casa asta este cea mai veche restaurant de aici, Auberge du Pommier. Am fost și noi odată Invitate de o de facultate de medicină. Nu cred că mi-aș permite așa foarte scump. Foarte scump, 5 bucățele mici de rață cu puțină un fel de mămăligă între ele, așa Da, porții. bucățele, ca cum ai tăia castravetele, atât de subțiri. Subțiri, subțiri. După ce termin de mâncat la restaurantele astea mai fancy, mai așa, mai... Trebuie să te duci acasă și să mănânci. Mănânci. Pentru că, asta se cheamă Hogs Hollow. Aici e tot unul dintre cele alt foarte vechi restaurant. Mill Tavern, aici pe stânga. Aici Acesta de sunt aici. restaurantele lor, Miller Tavern. Și acum intrăm să vedem cum trăiesc ăștia care mănâncă la Restaurantele fancy. De pomie. Care mănâncă la restaurant, după care se duc acasă să se sature, să Nu, deschid. e așa să satură, nu vezi că sunt toți foarte skinny, Am sunt înțeles. foarte fit. Oamenii săraci aici sunt foarte grași pentru că mănâncă pastă și nu au vegetale și Cartofi prăjiți, McDonald's. Aici începem cartierul ăsta care e mai frumos. E foarte frumos de Halloween, Decorează decorații, aici. dar nu dacă copiii, te duci cu copiii să... Da, nu dau nimic. Nu dau nimic, nu? Bomboane la copii, nu. Sunt alte locuri unde dau... Adică dar îți dau acolo o bomboană, o ciocolățică, dacă te duci în alte Uite, cartiere... aici începe, dacă Da, vrei da, să da. vezi. În alte cartiere sunt casele oamenii mai puțin bogați, dar mai generoși. Mai darnici. Ca peste tot în lume, Da. peste tot se întâmplă așa. Da. Cei ce au mai puțin oferă mai mult. Sunt foarte multe păduri, foarte multă Da, vegetație. vegetație. Animale de-astea, ratoni, iepuri, vulpi pe aici. și coioți mai vin. Ăștia nu sunt emigranți, sunt unii care cumpără când le vând, dar aici Mai sunt mult canadieni. mai canadieni, mai de multe foarte generații. Bineînțeles că Plac. fiecare aici a venit la un moment dat, erau Normal, da, da. Toți au început de undeva. da, dar O chestie interesantă, văd sacii de gunoi sunt de hârtie aici. Da, da. Nu folosesc pentru- plastic. Nu sunt saci de gunoi. Sau Sunt ce? frunzele. Ah, dar da. ăștia sunt oameni obișnuiți, adică nu sunt Nu sunt Sunt profesionali, dar nu sunt Da. ăștia big business sau... Nu sunt o oameni, o să mergem și oameni acolo. normali, da, da. Uite calul ăla acolo. Oamenii cu un venit mediu sau mediu spre... Ok, Uite, de la aici, mediu în sus. Aici Da? o să înceapă case de-astea mai mari. Casele sunt construite tot din lemn și aici? Totul din placaj. Placaj. gazoane foarte îngrijite, Exact. udă, flori, foarte îngrijit. Marea majoritate nu ei le îngrijesc, adică Au oameni care se au ocupă, oamenii, da. iarna curăță zăpada, că aici angajezi ca să-ți curețe zăpada. Un lucru care îmi place, l-am tot repetat în vloguri, nu au garduri. Marea majoritate în față nu au gard. Asta mi-arată că zona e sigură, odată ce nu ai garduri. Nu. Ar trebui cel puțin. Nu ai spune că sunt din lemn aceste case, Da, nici măcar lemn. nici măcar... Nu. Ok. E placaj. Placaj. Și Noi avem staco, mai avem niște prieteni baptiști. din România, din Arad, din Oradea, se cheamă Lunga Construction, ăia sunt aici foarte... Au plecat pe vas de croazieră și au stat vreo 2 ani de zile. Nu plătești, dacă lucrezi pe vas de croazieră, nu plătești Taxe. casă, masă, taxe și faci o sumă de bani. Mergeau prin toate zonele astea din Caraibe și apoi s-au dus în Atlanta și au venit aici. Nu știau să facă nimica și cineva în Atlanta i-a învățat să pună stacul. Și acum fac stacul la hoteluri. Marea majoritate a caselor care le vedeți pe aici sunt cu stacul. Deci Staco e ceva așa... de polistiren
strat subțire de ciment. Dar eu nu știu cum casele astea rezistă, că toate sunt făcute din placaje, cât ar fi de mari. Da, sunt construite bine, bănuiesc izolate bine, pentru că iarna e frig aici. Sunt 4 sezoane, dar de fapt sunt numai 2. E cald sau frig? Da, de ei zic că avem iarnă și avem construction, sezonul de construction, că toate străzile sunt rupte de iarnă, să expand, Da. să Stind și apoi să contractă și toate străzile sunt rupte, dar nu sunt ca de le repară. Le trece toată vara să le repare ca să se strice în primăvara următoare. Așa și că în fiecare an. E iarnă și construction, își bat joc că arată din alea romanii cum Via Appia și toate alea care le-am văzut prin Italia și voi le-ați văzut prin Italia, toate străzile alea sunt de 2000, de 3000 de ani Și rezistă. și astea, adică le vezi că sunt bune, dar că acum e la sfârșitul verii, de la începutul verii sunt numai gropi distruse și inginerii de aici nu pot să gândească cum că făceau, știi, ăia puneau un strat de pietri și un strat de pietre mai mari, după aia încă un strat și aveau o formulă în ciment care cu cât e mai vechi, cu atât cimentul e mai tare. Pe când ce avem noi modern acum cimentul, cu cât e mai vechi, cu atât e mai prost. Și ei tot încearcă să vadă cum au făcut ăia, pentru că Mai bine au și pentru ăștia care repară mașini, pentru că le distrug toate gropile în care intri, îți distrug mașinile, trebuie să aliniate și să te duci în fiecare an să ai grijă de mașina, că se te reglează. Sare aici, iarna pun sare în kilogramele, deci aruncă sare să topească repede zăpada ca să oamenii să poată să se ducă în mașină sau ieși, dacă ai o haină neagră, e toată albă, acoperită în praf, iarna de sare. Uite, a trecut o mașină cu beer, că până acum ei nu aveau voie să vândă bere sau băuturi alcoolice în magazine și ăsta a dat un decret. Păi și unde îi trebuiau magazine speciale pentru? Nu mai erau niște magazine care ale guvernului. Nu privat, tu ca privat nu aveai voie să vinzi alcool. Tot alcoolul se făcea în beer store și în magazine specializate. Am înțeles. Cu noua lege și ăștia care au un mic magazin la colțul străzii au dreptul și nu aveai voie să bei în parc, nu ai voie să fii cu nici acum nu poți să bei din toate parcurile, trebuie să fii foarte atent în care parc te duci și bei bere. Că nu ai voie să umbli cu o sticlă de băutură în mână să se vadă, nu e voie aici. Noi am văzut că am mai văzut persoane pe stradă cu o pungă de hârtie în mână. Se vedea că au o sticlă acolo. Acum realizez că aveau alcool acolo. Lumea le place că se e mai aproape, se duc la colțul străzii și e ca Păi da, mi se pare normal, te trebuie să duci. Da, că așa e în Europa, dar aici, deci duminica totul era închis. Nu aveai voie să deschizi magazinul și nu aveai voie? Nu, până prin anii 80. Și e foarte curios că faptul că noi acum avem voie să deschidem magazine în weekend și business-uri. Duminica. Sâmbătă aveai voie, dar nu duminica. E unul din România, Paul Magder, mama sau tata, nu mai știu, român, era un blănar de origine română. Am înțeles. Și el a luat guvernul, l-a dat în judecată pentru că el nu putea să deschidă sâmbăta și atunci predea și sâmbăta și duminica și nu putea să-și vândă blănurile. Și a câștigat și l-am cunoscut, noi ne plimbam așa și noi să descoperim în primul an să descoperim orașul, Spădaina și era pe Spădaina și erau foarte multe blănării care era foarte interesant pentru noi și intram și noi așa dintr-una într-alta să vedem ăștia când intrai în magazine din astea private veneau la tine, te întrebau de unde ești, ce ești și am zis că suntem din România și face păi uite, ne-a spus toată povestea, acum... Cred că era fisul și l-a chemat în spate pe taxul. Au venit niște cunoscuți de-ai noștri și vreau să cumpere o blană și ne-am dus la el, că s-a purtat frumos și ne-am adus aminte și nouă nu le-am vândut nimica, că eram... Imigranți. Acum nu prea, aici dacă ai blanuri adevărate, nu prea se poartă, că sunt cu peta și asta, dar era plin de blănuri, o stradă întreagă, blănărie lângă blănărie. Putem spune că magazinele aici sunt deschise duminica datorită unui român? Da, pe o jumătate român. Da. Asta aici e casa ăsta care a donat. A donat terenul pentru spital? Sau? Terenul pentru spital și acum aici e pentru...
nunți. Acum, în spatele ai spitalului, e domeniul cu cele mai scumpe case din Canada. Aici sunt case Minimum 20 de milioane. Oho. Drake. Noi nu prea știam cine e, dar un student al nostru Care taxul dacă e doctor aici Da. la Sunnybrook. e chirurg pentru implantează pacemaker-uri Am înțeles. the heart. Copilul Aici lui a fost în programul nostru și copilul lui era prieten cu Drake și ne-a zis Copilul lui făcuse un restaurant, că copilul lui a fost model pentru Calvin Klein, pentru ăsta a făcut o sumă de bani înainte să vină să facă doctor și avea un restaurant care îi plăcea foarte mult ăsta lui Drake și el ne-a spus despre Drake, tot felul de lucruri. Aici lume ca ăștia care, deci ce am văzut, casele alea sunt ale doctori, avocați, business, dar aici ce o să vedem acum sunt casele vedete, muzică, sports, ăștia cu hockey. Uite garduri. Acum o să te uiți la garduri și o să ne spui dacă îți plac garduri sau nu. Acum- Garduri cu casă. Au apărut și gardurile, dacă mai Da. devreme nu erau. O să-ți arătăm Acum au aici apărut niște gardurile. garduri. Dar vezi cât teren e casa asta? Tu înțelegi cât e casa asta? Da, Că da, de da. când mergem noi, încă e casa asta. Acum începe altă casă. Garduri și mai închise. Da, este E vizibil, cred. e ca în Palm Beach. O zonă selectă, da. Da, uite aici altă casă cu garduri. fântâni arteziene. O să asta nici nu poți să vezi casa de cât de mare e gardul. Păi da, asta e și ideea. Oamenii au nevoie de intimitate, din câte se pare. Bayview este strada cea mai scumpă din Canada. So, asta este strada cea mai scumpă din Canada și Bayview, ca stradă mare, e cea mai scumpă stradă lungă din... Acum din- vreți să fiu sincer, din- pentru cea mai scumpă stradă din Canada e puțin asfaltul șifonat pe aici. Păi, Păi pun bumpurile astea Da, ca ca să să- nu mergi foarte repede. Asta da, asta înțeleg. Da, da, Dar ți-am se vede zis. că e petecit Da, asfaltul. pentru că este clima, Da, clima. este... Nici nu vreau să mă gândesc cât costă pământul în această zonă. Nu mai vorbesc de case. În România mergeți? Mergeam la un moment dat, în fiecare an pentru că era o companie de turism și luam excursii, ne duceam în Italia, Spania, în Grecia, dar n-am mai fost De când am murit. tata, din 2012. S-a schimbat foarte mult România. Da, și atunci am fost așa, dar prin 2000-2008 mergeam în fiecare an și după aia mergeam, ne mai opream, de exemplu, nu mergeam cu aceeași companie, ne opream în Bruxelles. E destul de lung drumul de aici, nu Da. erau direct flights și trebuia să alegi pe unde vrei. Aici toată lumea e în cartier vietnamez, chinezesc, Au indian. cartiere separate, Separate, da. Și de aici începe cartierul italienesc, de la St. Clair. Aici se oprise orașul și italienii au venit prin Sicilia, prin Calabria și ei au construit da. acest Au oraș. construit. Ok. De aici încolo au construit restul. Până aici a fost făcut de Irish, de Scottish, de ăștia. Și aici suntem la punctul cel mai înalt în zona asta și aici e castel. E o casă care se cheamă Spadina, pe stânga. Aici se îmbracă ca prin anii 1920 și sunt tot felul de festivaluri, de petreceri ca în Great Gatsby. E unul dintre cele mai scumpe restaurante aici din Toronto și castel cu muzeu. Grădinile se puteau vizita. Ok. Ei au Uite, și asta e casa lui o Spadina. casă deschisă când te poți să te duci și toată lumea poate să viziteze. Și dau mâncare de la restaurantul ăla gratuit. Uite, ăsta e castelul, singurul castel din North America. Poți să și vizitezi. Aici începe cum ar fi Fifth Avenue al Torontoului. Asta e un muzeu foarte, foarte frumos. Muzeul pantofi celebri, pantofi din toată lumea, pantofi din toată istoria. Duminica e gratuit. E gratuit și se pare. Fiecare muzeu în Toronto e gratuit într-o zi. Am înțeles. Orice persoană care nu își permite să dea bani pe muzee, să poate să se ducă Să le viziteze viziteze. gratuit. După aia sunt 2 zile când toate casele și toate obiectivele sunt deschise, Doors Open Toronto, și poți să te duci să vizitezi lucruri, temple masonice, lucruri care sunt Închise. bănci unde țin voltele. Foarte, foarte interesant. Orice
toate casele sunt deschise și trebuie să... Dar sunt cozi mari, toate teatrele, opera. Facultatea asta de medicină este foarte faimoasă pentru că aici amfiteatrul se numește Măglod. Aici s-a descoperit insulina. Canadienii zic că aici s-a descoperit. Noi când am venit din România, noi învățasem că Paulescu a descoperit. Păi și cum este? Care este varianta Păi este corectă? controversial. Uite, și vezi, eu mi-aduc aminte că eu eram naivă, eu eram chiar în departamentul unde s-a descoperit și au venit unii și zic eu, dar nu menționați și despre Paulescu? Mamă, au sărit la mine, era ultimul postdoctorand de-al lor. Păi ce se întâmplă? Paulescu de fapt a făcut primul experimentele, dar el nu a, sucul pancreatic îi distrugea insulina și el nu a putut să injecteze pură. Care este, în părerea mea, contribuția? E că ei aici au purificat-o. Au fost și capabili să o injecteze. Au dat-o ca un miracol, pentru că într-o zi copii care se așteptau să moară se trezeau la viață. Dar experimentele inițiale au fost făcute în România cu câini, să le extragi sucul pancreatic și să le dai... Ideea aici a fost tehnologia. El chiar l-au citat pe Paulescu, dar au zis că ei de fapt n-au înțeles că el a publicat în franceză și că ei nu știu franceză. Și că nu au... și apoi, dar ce s-a întâmplat? Ei au dat dreptul de a vinde pe $1. Undeva s-au simțit că nu a fost chiar așa, N-a fost a lor și atunci au dat dreptul au vândut dreptul pe $1 la companiile care au început să le comercializeze și să facă insulina care se putea injecta cu miligrame, să dai exact cât să dai. Și aici asta se cheamă University Avenue, asta toată este numai cu spitale. Cele mai faimoase spitale. Cam așa arată spitalele, da, arată... Asta este, uite, aici am lucrat și noi și aici, ăsta este locul unde s-a descoperit insulina. Aici vedem Parlamentul pe stânga, Parlamentul de la Ontario. Pe dreapta, aici e Muzeul Insulinei. De fapt, în clădirea asta s-a descoperit insulina aici. Asta e biroul lui, unde a lucrat, câteva instrumente. El este omul care a descoperit insulina, nu? Erlenmeyer, niște cubete, moșar, pistil. Vezi, asta e clădirea. Și aici făceau experimentele cu câini. Și ăsta cred că este primul care a fost băiețelul ăsta, Leonard. Și nu e nimic despre românul nostru aici scris. Fiecare vrea să zică că ei au descoperit. De fapt, nicio descoperire. Cineva descoperă puțin și altul mai vine. Deci, de câte înțeleg eu, el a îmbunătățit ce s-a descoperit la noi. Sau... El a avut o idee genială, el și-a dat seama. Uite, ăștia sunt de stem cell, dacă ai auzit. Da. Toți ăștia sunt stem cell. Tot Celulele aici stem, da. Celulele stem, da. Celulele stem și pacemaker-ul s-a descoperit aici. Da, ce ne spuneați? Că el a avut o idee genială? Ideea genială a fost că el a obstructat canalul pancreatic ca să nu dizolve insulina. Și atunci insulina, el a putut să o purifice pură. Când Paulescu nu era pură. Și când injecta, mergea, dar nu prea mergea. Deci ce făcuse Paulescu nu era eficient. Dar el a avut prima idee să injecteze. Deci românul a avut o contribuție importantă, foarte semnificativă. Important. Și aici ce e interesant, că sunt spital evreiesc, spital catolic, religie are spitalul, da. Au câte o mică sinagogă sau o mică capelă. Dacă vrei să te duci să te rogi, să fii preotul, să vină rabinul, să vină imanul, deci e foarte... Dar Mount Sinai e spitalul evreiesc, are lifturile, sunt pentru șabat, se opresc la fiecare etaj, poți să comanzi când te duci la spital, poți să zici eu trebuie să țin halal sau trebuie să țin kosher și îți dau mâncare pentru credința ta. Vezi asta, Joseph and Wolf Leibovich, acolo este magazinul românesc pe strada lor. Au venit din Ungaria cu 0 bani și au început și ei să lucreze în construcții, doi frați, și erau veniseră de la țară și nu știau ei, doar știau să pună banii să cumpere pământ. La țară, de acolo din Ungaria, dacă aveai pământ, erai cineva. Și au cumpărat și ei pământ, dar n-au făcut nimic pentru ei. Și peste vreo 20 de ani, pământul lor a valorat și a devenit milioane și pun numele peste tot. Au donat aici ca să facă spitalul evreiesc.
așa, din întâmplare. Și alții râdeau de ei că tu de ce nu faci aia și doar băgau și banii în pământ. Uite, asta e ceva foarte interesant. Nu știi dacă este 3D sau dacă e... 3D sau dacă e... Dintr-o parte, când te uiți, ai impresia că e o poză, că e plată. E plată, da. Dar Când o să mergi mai încolo, o să vezi că devine, Da. se schimbă. Am văzut și ieri prin oraș foarte multe opere de artă abstracte. foarte mulți români au început, când au venit în depresie și n-au găsit de muncă, au început să lucrau în restaurante. Sunt unele restaurante erau numai români la astea de banchet, de nunți, de botezuri, dar apoi au avansat și foarte mulți sunt în property management. Funcție de conducere. Manageri de hoteluri, manageri de condominiumuri. La noi, la sediu, managerul e român. Cum sunt văzuți românii aici în Canada? Nu prea știu multe, știu despre Nadia Șescu, de Țiriac și de... Cum îl cheamă pe ăla? Hagi. Toți știu despre Hagi. Ăștia așa, dacă sunt egipteni sau dacă sunt de prin Orientul Mijlociu, toți știu despre Hagi. Aici sunt mai complicat că sunt străzi înguste. Astea sunt vechile clădiri care au mai rămas din fostul Toronto și ce este foarte interesant aici în Toronto e că nu le dărâmă, opresc doar fațada și pun zgrienorul în spate. Aici, dacă sun la 911, la 911, vine și pompierul, vine și dacă chemi salvarea, te costă $50, chiar dacă tu ești... Tu ai problemă? Tu ai problemă. Hai să vezi și tu cum este într-un zgrienor aici și arată aia scara. Acolo le dăm noi graduarea acolo, pe scară. Era să zic că e cineva acolo. E făcut ca un spital, așa cu de asta infirmerie, cu perfuzii, cu toate astea și aici de astea ca să fie realistic și avem și copilași, ca să aibă grijă de ei. Cred că sunt pe aici. Ok. Aici este sala de... Da, sunt copii și aici avem, asta e pentru science, pentru știință aici. Aici mai mult clasele pentru de-astea de știință. Aveți proiectorul aici. Și cu ăsta. Și ăsta este cel mai vechi skyscraper, uite, vezi ca în New York, care este încă cel mai vechi din Toronto și al doilea vechi din lume. Și aici bănuiesc că le aveți închiriete aceste Suntem spații, în parteneriat, nu e al nostru, noi avem, asta e al noastră și asta și suntem în parteneriat cu cu o altă școală și ei, noi al lor, închiriază și noi împreună facem programul. Asta e unul dintre cele mai scumpe... Păi îmi imaginez asta, că e inima orașului. Adică și nu numai aia, dar e istoric, se cheamă Traders Bank și e monument istoric. Exact. Da, îmi imaginez studenților le-a plăcut când eram înainte de pandemic aici, că era în centru și totul e foarte aproape și ăsta, da? Da. Acum mai mult nu se... E online. Majoritatea vor online. Da. Dar totul, ăsta sunt modern, clădirea e cea mai veche din Toronto, de există. Nu vroiau să o construiască că o să schimbe direcția vânturilor și toate astea. Uite și scrisoarea aia de scrisori de poștă. Da. Toate astea sunt, și aici poți să vezi scara asta, care e unică, e foarte veche, ca prin Paris, așa, făcută art deco, totul este din alea originale, vezi, totul vechi. Și uite aici vezi câte lipsesc, care s-au dat bankrupt, care nu mai înțelegi, au rămas, când eram noi aici în person, erau vreo 30. Clădirea asta e bancă și nou dărâmat-o, au construit Grienorul, hotelul, e construit în el. Asta e Times Square în Toronto și aici sunt tot felul de festivaluri. Acolo unde scrie Sam, când am venit noi aveau case de discuri. Ce e frumos aici, păstrează așa câte ceva amintirea pe loc, chiar dacă le dărâmă. Este mult mai frumos seara, noi am trecut pe zi aici. Ceva foarte interesant și am fost, aici este Miniature Canada. Noi nu ți-ai dat seama, dar aici vreo 30 de metri în pământ. E făcută toată Canada în miniatură. Da. Și poți să te duci în vreo $80 așa. E foarte realistică. Toate orașele, Vancouver, și poți să te duci și îți faci o poză și te face pe tine ca
Avem și oamenii străzii, drogați. Asta este de-aia de HIV, de AIDS. Da, Asta de- e simbolul, de aici începe. De SIDA, nu? Sau Da, cum se SIDA. spune? De aici începe o zonă mai sensibilă, mai delicată, cum să-i spunem. Foarte animată. Iată, LGBTQ, Viața de noapte este 2S. foarte animată aici, nu? 2S înseamnă two spirits. spirits. Cu două spirite, da. Tot felul de simboluri pentru avertizare despre virus, SIDA, tratament și să protejeze lumea. Și pe jos sunt făcute Și pe jos și pe sus. Trecerea de cu- pietoni, da. cu curbeu și ăsta, zidurile. toate școlile trebuie să aibă steag. E- Doar din această zonă sau de peste tot? de peste tot De este peste o tot. politică. Da, aici e fiecare casă are. Magazine din asta de tot felul de instrumente, de plăceri, cannabis. Dar una lume care nu este din comunitate, dar vine aici că e Pentru așa, distracție, să te distrezi. Viața de noapte e activă, da. Aici e partea care e mai activă A orașului. noaptea, că restul se duce acasă cu copii, să bea și o bere, să uită la televizor. Și cam atât, da. Cam atât. Lumea care lucrează pe la bănci, locuiește pe aici prin condominiurile astea și lumea mai tânără, tineretul, dar oamenii cu copii și așa mai de familie sunt mai mult prin suburbii, mai spre nord, cartierul e mare. Dar aici e frumos. Dacă te duci puțin mai încolo, devine foarte sărac și oamenii care sunt drogați. Pe aici nu-i vezi că sunt Ca ei sunt oamenii normali, să spunem, normal, ei sunt din comunitate, dar nu sunt că au ajuns pe stradă. Mai Da, sunt da. unii pe aici, dar dacă te duci pe străzi laterale, atunci și prin parcuri îi vezi. E foarte controversat că unii zic că ăsta cu vape-ul e și mai Periculos, toxic? decât să fumezi. Pentru că ai impresia că nu e toxic, sunt unele substanțe care e foarte controversat, dar multă lume, doar că nu văd fumul, consideră că e safe și sunt foarte multe diferite mirosuri, gusturi, Da, arome care... și aromele astea sunt toate artificiale, cele mai multe sunt foarte... Și Substanțe nu chimice care... nu s-au făcut atât de multe cercetări și nu s-au făcut atât de multe investigații și nu au date, pentru că acum au început să folosească vape-ul și nu au date, dar s-a observat că sunt foarte mult cancer de plămâni la tineret. Pentru mine a fost o onoare că ne-am văzut. Sperăm să ne vedem și data viitoare. Da. Dacă vor oamenii să vă găsească, poate vor informații, vor să vină aici, sunt doctori interesați, aveți o adresă undeva sau îmi lăsați un link, îl pun în descriere sau Facebook. Website sau pe Facebook. Starmed. Dacă zic că v-au văzut pe la voi, îi ajutăm pe toți. Ok, o să vă las linkul în descriere. Mulțumim pentru tot, mi-a făcut o plăcere. Păcat că nu am stat mai mult. Data viitoare și mult succes, Mulțumesc. drum bun și la toată lumea multă fericire și să ajungeți cu toți să vedeți Toronto și alte locuri minunate pe care Da, pentru că e o țară minunată, un oraș minunat. Voi le arătați la toți și nouă și la alții din comunitate. Prieteni, cam atât pentru astăzi. Am întâlnit două persoane extraordinare, am aflat lucruri interesante, am văzut lucruri frumoase. Ce părere aveți despre insulină? Chiar sunt curios, lăsați-mi părerile în comentarii, iar dacă încă nu v-ați abonat la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis și mă ajută. Nu uitați de like, părerile în comentarii, cum v-am spus, și ne vedem data viitoare într-o nouă aventură, tot de aici din Canada. S-ar putea să fie ultimul vlog, așa că până data viitoare eu vă spun numai bine!